Fiți pe fază! Deci astăzi este vlog cu familion extins, vine mama soacră. În continuare vreau să vă arăt apartamentul doar ca să aveți un reper, încă o dată repet, cam ce puteți lua într-un Airbnb, într-o zonă centrală. A ajuns mami în Cuba? Fă, frate, că au ținut o la vamă. Da, bine ați venit, doamna! Vă rog, poftiți! Hola! Sosim momentul să ieșim pe străzi și să mergem la un tur ghidat. O să intrăm acum într-o zonă, da, de raționalizare a mâncării. Să ne plimbăm cu mașinile clasice. Este un Ford, din câte văd, mașinuța. Super! Visul meu! Visul lui mami, asta O este. mașină decapotabilă roz, ăsta e visul oricărei femei. Ia uitați ce cheie are domnul aici. Este cheia de la această mașină, un Dodge din 1952, ca să vă dați seama. Ia uitați-vă la ea. O să ne plimbăm puțin, efectiv ăsta e taxiul cu care plecăm de la cazare. Și sunt atât de fericit să văd mașina asta și să ne plimbăm cu ea, fiind realmente un taxi, da? No, lo que quería saber la calle para indicarme allí. Stai acolo elegant, acolo în spate. Spațiul la picioare, să Da. și vezi că tu ai banchete cu locul. Da, da, da. Deci, practic, dacă aveai o iubită, nu te despărțea nimic? Exact. Aquí hay muchos carros de clásicos, sí. Si. Deci, domnul ne-a explicat că o mașină de genul acesta oscilează între 15.000 și 20.000 de dolari. E bun prețul? Scrieți-ne în comentarii. Îi merg la vreo două. Una așa. Da, cât este jumătate. Eu mi-aș face un credit pentru așa ceva. Ia uite ce claxon avem. Extraordinar. Ia uitați-vă ce piele era pe plafon, nu plastic de ăla, cum se pune acum. Piele, fraților. Piele ventilată. Asta înseamnă eleganță. Am ajuns la Capitoliu și dacă tot sunt la Capitoliu, mașinuța asta superbă, parcă simțim așa vibe-ul cubanez total. Și încă o informație super importantă, acum am aflat-o. Mașina este, deci motor de Toyota de 3000, nu e turbo, cu schimbător, e cu schimbător automat. Păi cum sunt? Păi nu vezi că nu are schimbător, aici are schimbător. Si, solamente. Deci are doar aici, îi pui pe drive frumos. Aquí, por ahí. Todo. Vreau să remarcăm și cum pe bord, aici în caroserie, avem toate elementele, dar mai ales în vârf, nu știu dacă se vede, avem un berbec acolo pe capotă, da? Că suntem în Dodge tot. Și domnul a spus că a mers cu eu cu 120 de km la oră. În afara provinciei, da? Cu 120 merge mașinuța, ca să ne înțelegem. Oameni buni și frumoși, după cum ați văzut, ne-am început ziua prin a ne reloca din cazarea în care am stat până acum în Havana Vieja, respectiv suntem tot în Havana, dar în Havana veche. Iasmin s-a ocupat de a găsi o cazare aici care este absolut superbă. De ce e așa de mare și nu este precum în ceea ce am stat noi până acum? Pentru că, stai să spun microfonul să ne spui de ce ai ales această cazare. Pentru că vine mami și ea e puțin mai fițoasă. Și ei trebuie confort. Și sper să-i placă, deși până și aici am emoții. E cel mai luxuriant loc pe buget pe care l-am găsit. Okay. Și prezintă tu care două camere, bucătărie, totul. Exact. Condiții. Și să spui că avem și telefonul ăla. Exact, de tot. Deci vrem să vă prezentăm puțin acest apartament în ideea în care să vedeți cam ce se poate lua. Este deci în regim de Airbnb. Vine vizită de la centru, ca să mă exprim așa. Deci o primim o vizită pe mama Iasminei, da? Vine să ne viziteze de la Sanepid, de la ce se poate, da? Și am zis să luăm o cazare care să-i placă. Și deci cum vedeți este un living, mie îmi place tare mult că avem și un balcon aici. Mie parcă mi se pare că genul ăsta de cazare pe care o avem aici am văzut-o și prin filme, așa din asta, mai ales de prin Italia, de prin Spania, cu o curte interioară, cu multă liniște, ia să vorbesc eu mai încet. Ce are foarte tare cazarea asta, are și un telefon pe care gazda ne l-a pus la dispoziție, care poate fi folosit ca hotspot când ieșim din casă. Asta chiar o treabă foarte tare, deci pe lângă faptul că avem Wi-Fi în casă, putem să avem și acest telefon. Acum noi ne-am gândit mai mult pentru mama Iasminei, că sincer
Noi nu suntem, adică ne descurcăm și fără internet, nu știm cât de bine merge, dar e bine că l-avem. Gazdele foarte tare ne-au așteptat aici, inclusiv cu, ia uitați ce, foarte de cum să vă zic, de bun simț oameni de aici. Welcome Yasmin and Family, foarte frumos. Avem și un frigider cu produse pe care le putem denumi așa, de greu de găsit, cu Coca-Cola, cu apă plată, da? Cu prețurile aferente. Prețurile sunt decente, adică nu sunt exagerate. În continuare vreau să vă arăt apartamentul doar ca să aveți un reper, încă o dată repet, cam ce puteți lua într-un Airbnb, într-o zonă centrală. Avem, evident, două camere, da? O cameră aici. Ce-mi place mie foarte mult este că sunt aerisite, așa, vedeți că evident nu au geamuri, ca să înțelegem. Deci aici, practic, da, geamul nu există și asta aduce o ventilație foarte faină. Deci avem o cameră aici și cu depozit, cu șifonier, cu tot ce trebuie și o cameră aici. Foarte mult îmi place, atmosfera mai ales îmi place. E o zonă un pic umbrită, un pic răcorită, exact ce îți place să ai în Havana și o baie care este o baie împărțită, o baie în care avem șampon, adică astea sunt produse de lux, apropo, da? Să ai săpun, să ai hârtie igienică, să ai uscător și tot ce vedeți aici în Havana, pentru noi turiștii sunt cumva normale, da? Pentru oamenii care locuiesc aici, o parte din populația de aici, sunt produse greu de găsit, ca să ne exprimăm așa, da. Bun, și pentru un asemenea tip de apartament plătim 3 persoane, cât ai posibilitatea pentru 2 nopți, 60 pe noapte 60 de euro. 60 de euro pe noapte, în 3 persoane. Deci putem să... Apropo, cu mic dejun. Deci o să vină mâine de dimineață o doamnă și o să se ocupe de starea noastră de spirit prin a ne pregăti micul dejun, că noi suntem, vorba aia, în relaxare. Deci 57 de euro îmi spune... 15 grade de micul dejun, mi se suflă. pe 42. Vreo 42 dacă scoate micul dejun, că dacă mergeam în oraș să-l servim, cam acolo era, nu? Da. Deci cam așa e socoteala, ca să știți la ce să vă așteptați. Eu consider că e un preț corect și un preț bun. Și avem și telefonul, dacă veniți și nu vă cumpărați SIM cardul care ați văzut cât costă un SIM card de internet aici, costă undeva la, cât era, $30 dacă alergați mult să-l găsiți pentru 6 GB. Deci cu toate condițiile pe care le primiți aici, consider că este mai mult decât un deal bun. Cu speranța că vă place tot ceea ce ați văzut, ca de obicei o să vă lăsăm linkul în descriere, link pe care puteți accesa direct în Airbnb pentru a putea rezerva acest apartament dacă aveți drum prin Havana și căutați ceva drăguț și vă place ce ați văzut aici. Fiți pe fază! Deci astăzi este vlog cu familion extins, vine mama soacră, va fi paranghelie, vă dați seama, vine pe alt fus orar, vine obosită, vine cătrânită, nu știe la ce să se aștepte, trebuie rapid să o scoatem la un mojito ca să o băgăm pe atmosfera havaneză. Bine, am făcut program complet astăzi, cred că sărbătoarea nici nu știu ce o să... Cred... Da, și azi și mâine, mă rog, nu știu cât o să mai să o să filmez eu ca să-și amintească chestii, că nu știu cât o să mai rețină, dar în orice caz e vlog total astăzi. Fiți pe fază. Și de ce se întâmplă acum? Mergem să luăm pe mami. A ajuns mami în Cuba? Fă, frate, că au ținut-o ea la vamă. O să aibă ceva poveste să ne dezică. În ce direcție trebuie să luăm? În dreapta. Încolo? Aoleu! Nu Deci știu ce o să-mi iau. Nu, e să zice că noi nu știam că... Dacă și pe noi ne-a ținut, dar nu cine știe ce, știi? Că dacă iau se supere, sigur. Da, O zic că trebuia să-mi ziceți, dar nu e așa că dacă i-am fi zis, ar fi fost cred că rămâne în Madrid. Dar fi zis, Iasmin, eu nu mai vin nicăieri, deci nu. Dacă sau atât am întreabă. Mi-ar fi zis, veniți să mă luați, dar n-aveam cum, nu e ca și cum puteam intra. Da. Deci ideea este că, v-am mai spus noi și în alte vloguri, român fiind, e complicat să treci rapid de vămi, pentru că așa e pe la noi. Asta e situația. Adică peste tot am avut probleme pe aici, prin America Nu știu, Latină. hai să vedem ce s-a întâmplat la ea. Ți-am zis, la ea probabil, eu am văzut că persoanele care erau femei singure, ei nu prea obișnuiesc, probabil, nu știu, se pare mai ciudat, și dar de ce ai venit singură? Ne-am trimis și poze cu noi să facă dovada că suntem deja aici, că ne vizitează, că... Da, dar mami, și cred că știa că îi spunea aia, să-i arate, să-i spună ceva. Se pierduse, cred că deja. Era pierdut de O să ne povestească ea, dar nu cred că o să vrea să apară la cameră, că o să zică ea, Yasmin, lasă-mă. Las că o filmez eu așa. Cu camera ascunsă, ăla. Cu camera ascunsă. Nu o vezi pe mami, nu? Deocamdată nu o văd.
să te O să-i placă aici la piață. Fii atent că am făcut curat aici, am pregătit tot. Exact, dacă ar fi intrat ea direct. Mamă, o să zică wow, o să zică ce e cuvântul ăsta, că mă trage curentul. Da, toată lumea o să crede că mama ta e fițoasă, ceea ce nu e un om chiar foarte ok. Da, știi, și de fapt să pare că eu mă plâng și să vină mami să fie hei, vă pup, hai să ieșim în oraș, ce-mi place vântul ăsta. Ai, de capul meu, iubire, oprește puțin vântul. Știi că lui mami îi place vântul, că o amețește. Aia cred că e. Aia pare fi, da. Hai, stai, Nu să- crede, deci a venit cu mașină clasică? Da! Va, gracias. Deci nu cred că a venit cu Da, mașină nu, clasică. ea e? Da, probabil. Bă, Ia, filmează, filmează. Da, ia. Stai. Ia uitați cum a venit brigada. Filmează. Ai. Mama! Incredibil. Wow. Stai să deschidem ușa, stai. Dar bine ați venit, Vă doamna. rog, poftiți! Hola! Ai văzut ce șansă cu ce... N-am plătit, ai cumva de 20 sau ai schimbat? Ai doar de 100? Da, Nu hai cred. că găsim să Nu cred. Îi dăm în bani local, iubita. Hai. Hola, bună! Bine venit în primul rând. Hai să te pupăm. Hai. Nu pot. Scuze, dacă ți-am urdit ochelarii că sunt puțin strinos. Deci să începem cu începutul. Bine Gracias, venit. señor, por esperar y por Ai văzut todo. cu ce mașină te-ai minut? Vreau să fac o poză. Hai. Viene de muy lejos, muy lejos. Ok, Se face muchas și poza gracias. de bun venit. Muchas gracias. Muchas gracias, señor. Muchas gracias. Buen día, muy Buen bonita, día. muy bonita. Da. Păi, nu știu, aici lângă mare. Da. Mamă, mami, e reușit să vii, ți-ai luat și pernuță, mamă, frate, ca o călătorie. Hai de cap. Hai că eu în față ca să dau Deci e direcție. un apartament din ăsta mai oldies, așa. Bine, nu e mișto cum îți Cam imaginezi. cum e tu, toată dar sper Cuba să de stai. altfel. Ce? Cum e toată Cuba de altfel. Da, doar aici e cel mai nou loc pe care să-l vezi din Havana. S-a nimerit așa să te aduc fix aici, la lux. Deci n-a fost cu complicațiuni, cu alte întrebări, cu nu știu ce, doar te-ați... A venit și m-a întrebat un pic. I-ai arătat poza cu noi doi? Nu. A, Că păi a eu fost se ușor. Am spus, eu am început să explic că știți că dacă vreți vă arăt locația sau încazările aranjate. Nu, tranquil. Bun, pe atunci să știi că la mine a fost mai greu. Oh, ce drăguț! Și noi am făcut introducere, că să vedeți ce figură să facă, mă. Da, pe două camere. Stai să dăm drumul la aer. Mamă, ce mișto e! Mamă, frate, ce-i place, frate. Doar sunt țânțari. Da. Păi stai așa. Ce mă filmezi? Da, de Auzi, când... dar stai așa, că vreau să vedem. Da. Stai așa, auzi că vrei să închidem termopanul? Nu știu, mie mi-e Termopanul, cald rău vrei să aici. În închidem? camere Nu avem s-a aer prins, condiționat, mamă, dar aici nu. Lasă așa, ăsta pornit? Păi dimineața vine să ne gătească domnul micul dejun aici. Avem, păi da. Avem Facem micul condițioane. dejun și după aia avem turul. Da? Știi? Deci, Nu, e un geam, e un geam. deci vezi Pe că curtea interioară. reacția a fost bună, se pare. Reacția. Ne așteptam să stai fie mai acolo, după aia, de problematică. Alina, te rup doar. Și dacă dormea sau era real. La realitate, Da, că omul a fost de treabă ca atâta ne lua o ricșă pentru două persoane. da. Bună dimineața, ți-a luat blugi noi, uite și pe mami este la ținuta lejeră. Bună dimineața, bună dimineața. Deci uitați-vă ce mâncare ne-a pregătit doamna. A venit, ne-a gătit, a plecat și se întoarce să strângă și masa. Cu decorațiuni. Zi și tu ce răsfăți, mă, frate. Repetăm prețul? N-are sens. Hai, poftă bună. Deci am început ziua foarte bine. Ne pregătim astăzi de o zi fabuloasă. Avem o grămadă de explorat. Dăm drumul la treabă după ce popăm. Sosim momentul să ieșim pe străzi și să mergem la un tur ghidat. Să vedem ce mai aflăm nou despre orașul Havana și istoria acestuia. Și o să vedem exact cam care vor fi informațiile prețioase pe care atât ghidul cât și Iasmin, care este foarte bine documentată, ni le va oferi. Suntem aici în formație de alb pentru a rezista soarelui. Suntem în zona turistică, în zona centrală a Havanei Vieja și începem turul fix vreo 3-4 minute. Nu la fix, în 2 minute începem. Hai că suntem bine. Și avem camera de comerț. Aici a fost înființată de către un arhitect din US
Aici era piața unde se făcea comerțul, iar catedrala nu mai e catedrală, ci este sală de concerte, alături de terminal unde aici veneau o grămadă de americani când Obama a deschis comerțul. În 1960, Statele Unite au impus un embargo economic și comercial asupra Cubei ca răspuns la naționalizarea proprietăților americane după Revoluția lui Fidel Castro. Acest blocaj sever a izolat insula de una dintre cele mai mari economii ale lumii și a limitat drastic accesul cubanezilor la bunuri, tehnologii și resurse. Embargoul nu a fost doar o sancțiune economică, ci un instrument politic menit să slăbească regimul comunist și să forțeze schimbarea. Dar, în realitate, a înrăutățit viața de zi cu zi a cubanezilor, afectând aprovizionarea cu alimente, medicamente și piese de schimb pentru mașini, dar și întreaga economie. Ani de zile, Cuba a supraviețuit prin improvizație, inventivitate și sprijin din alte țări, în timp ce portul din Havana a fost martor la toată această izolare forțată. În 2014, președintele Barack Obama a făcut un pas istoric, anunțând relaxarea unor restricții și o deschidere către dialog și schimburi economice. Turismul a explodat, iar speranțele pentru o viață mai bună au crescut. Însă, această deschidere rapidă a adus și provocări. Inflația a crescut, iar prețurile la produsele de bază s-au ridicat, lăsând mulți cubanezi într-o situație economică și mai fragilă. Creșterea turismului a făcut ca unele resurse să fie mai greu accesibile pentru localnici. După plecarea lui Obama, politica față de Cuba s-a înnăsprit din nou. După ce Donald Trump a devenit președinte în 2017, multe dintre relaxările impuse de Obama au fost inversate. Trump a reintrodus restricții mai dure asupra călătorilor și afacerilor cu Cuba, consolidând din nou embargoul și făcând viața cubanezilor și mai dificilă. Ce personaje, doamnă! Un poquito de música. ¿Qué quiere, mi amor? 2 por 5 por 500. 2 por 500. Chócala ahí. Gracias. Ay, 2 por 500. Nunca había hecho eso. Nunca? No. Și-au luat fetele de mâncare, mamei nu-i place că e pe ulei. Hai! Doamna s-a mirat, ați văzut că a zis că nu a mai negociat nimeni să ia, dar era personaj, doamnă. Te-a văzut că și tu ești personaj, vezi că merge combinația. Aici avem plața de Los Armas. Este practic piațeta centrală din Havana, unde de obicei aici de s-a pornit practic construcția orașului vechi. Și aici sunt toate clădirile administrative pe care le aveam în primele etape ale colonizării efectuate de către spanioli. El Templete este un monument istoric aflat în Plața del Armas, în centrul vechi al Havanei. Aici, pe 16 noiembrie 1519, s-a ținut prima slujbă religioasă și prima adunare oficială a coloniștilor spanioli. Acesta este considerat momentul fondator al orașului Havana, în locul unde fusese mutat definitiv. Clădirea El Templete a fost construită abia în 1828 pentru a comemora acest moment. În fața ei se află un copac ceiba, considerat simbolic, lângă care cubanezii vin anual pe 16 noiembrie să-și pună dorințe. Este unul dintre cele mai importante locuri istorice din capitală, care marchează începutul Havanei de astăzi. Această stradă este făcută din lemn, după cum puteți vedea în cadru. Da? Este lemn aici, iar povestea este destul de interesantă. O să vă spun în timp ce mă apropii de grup. Și anume, arhitectul de la acea vreme, fiind de origine spaniolă, având o iubită care făcea și siesta la prânz, după cum puteți vedea aici, șosele erau pline de piatră, da, făcute din piatră, iar cum existau căruțe care făceau o grămadă de zgomot, o trezeau pe domniță. Așa că domnița a zis, ori faci ceva cu treaba asta, să mă pot odihni și eu la prânz, ori plec în Spania. Așa că s-a făcut strada din lemn pentru a amortiza zgomotele ca doamna să poată să doarmă bine la prânz.
necesitas paracetamol? Sí. Paracetamol. Por dolor, por este, sí. Ok. O să intrăm acum într-o zonă, da, de raționalizare a mâncării. O să fim mai discreți așa cu camera. Deci este zona unde se raționalizează bodega, cum se numește aici. Bodega locală la care ești arondat și unde practic îți iei mâncarea raționalizată. N-am insistat foarte mult să filmăm pentru că v-am spus, respectăm oamenii și prin ceea ce ei trec, dar la fel de bine înțelegem foarte bine fenomenul, că vorba aceea am fost și noi pe acolo. Și ați văzut, era raționalizat totul, vedeai o dată pe lună, îți luai o pungă de orez sau ceva de luat, restul la piața liberă, să spunem așa, este foarte scump pentru localnici. This is a local market. In Cuba we have state-run markets and we have these private markets. The difference, if you ever go to a state-run market, is clear. The variety and the quality of the product is better compared to the state. Ce vrea să ne explice ghidul aici este că o ceapă costă undeva la, cât ai să că vine, deci 250, cam cât vine. Deci aproape $1, aproape de jumătate de kil, deci cam 10 lei kilul de ceapă, cam asta e prețul. Adică sunt foarte scumpe produsele la piața liberă. Va să zic că după turul de l-am avut cu ghidul, mergem să servim și noi un mojito, să ne relaxăm, să spunem așa, simțurile. Foarte, foarte tare ce am aflat, adică de la un ghid poți să afli lucrurile mai intime, dar nu chiar pe toate pe care le poți afla dintr-o țară. Cert este că vă recomandăm turul pe care l-am făcut, tipul super ok. O să vă lăsăm și linkul aici în descriere dacă vreți să apelați la el. Mie mi-a plăcut că a adus acel taste al realității. Chiar în anumite momente m-aș și rugat să nu filmez anumite lucruri, pentru că e mai bine să le aflați la fața locului. Asta este de fapt și savoarea explorărilor. Dacă v-am dat totul aici, ar fi chiar, cum să zicem, sec. Dar o să vedeți că tot ceea ce am relatat până în momentul de față aduce profunzimea acestor locuri. În continuare, intrăm într-un bar, într-o locație, să zicem așa, în plasament, unde se dă drumul și la cantare. Hola, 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 buenas. Și am ajuns, parcă acum ne așteptau. A zis, bă, dacă tot au venit, s-a dat drumul la cântare exact când s-a pus invitatul de onoare la masă. Fiesta, fiesta! Come on, man. Gracias. Cannelons, Gracias. lasagna, pizza. Gracias. But also we have Cuban food too. Gracias. Muchas Well, gracias. in another time. En another time. Okay, okay. Muchas gracias. Okay, you're welcome, my friend. Cântare peste tot, distracție, stare de bine. Gracias, amigo. Muchas gracias. Deci ăsta este cel pe care îl căutam noi, nu? Doña Eutimia. Deci ăsta e restaurantul la care urmează să mâncăm. Rămâneți alături de noi pentru că, după ce mâncăm, o recuperăm pe mami, care s-a dus un pic tranquilo. Și mai apoi mergem să ne și plimbăm cu mașină clasică, facem un tur extins. Ia uite, Iasmin, a venit mâncare aici cu ambient sonor, cu mojito. Era inclus, nu? Uite-te și tu ce frumos aici, cum s-a pictat această farfurie. A răsărit o stea aici în domnul ăsta, vezi, Păi da, dăm la lăutare aici când am dat în România, dar merită. E genial ce se întâmplă aici, uitați-vă așa ce peisaj, ce genial se întâmplă să fie totul.
Aquí, gracias, gracias, muchas gracias. Romania, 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 sí. ¿Sabes Romania? No, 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 no. No, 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 no. Pero Rumanía no es en Jixi King. Gusta Sí, mucho. sí, sí, sí. Gracias, muchas gracias. ¿Me escucha? Ya, ok, Ahora. escucha. No Escucha. problema. Dice así. Es el tuyo, ¿cómo te nunca he tocado? Ay, ay, ay. Mi niña, Ya, ya, ya. yo te viendo muy solita por la calle. Ay, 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 ay. Cuando te vio, mi corazón se volvió loco. Yo vi, yo más, cada día te quiero más. Yo vi, yo vi, yo vi, yo más. Cada día yo te adoro más. Yo vi, yo vi, yo vi, yo más. Mi niña. Yo vi, yo más. Cada día te quiero más. Yo vi, yo vi, yo vi, yo más. Cada día yo te adoro más. Yo vi, yo vi, yo vi, yo más. Mi niña. Ay, que yo la vi por primera vez y me enamoré, yo me enamoré de María José. Ay, bamboleiro, que la vida yo la prefiero vivir así. Bamboleiro, porque la vida yo la prefiero vivir así. Yo la prefiero vivir así. Por la vida enamorado, cuánta cosa y no he notado. Ay, que no, Incredibil ce cânt, Doamne, și e incredibil. que no, que sí, que sí, que no. Bamboleiro, porque la vida yo la Că oamenii prefiero vivir así. Ai, ai, ai! Deci avem aici sfatul zilei. Când am plecat din Mexic, am schimbat banii și când am schimbat, Iasmin mi-a zis: dar ce o să facem cu atâția bani de $1? Am schimbat o grămadă de $1. S-au dus, da. Deci schimbați-vă bani mărunți, că aici sigur o să aveți pe ce să-i dați. Uitați-vă la oameni ăștia. Mai mă, frate, deci zici că sunt de la România au talent. Ce România au talent? De la toate talentele la un loc, adică sunt... Ia uite. N-ai cum. Dai cu banul în ei de nu se poate, adică vedeți-ne, noi astăzi cred că am dat, luați-vă bani mărunți la voi că o să aveți pe ce să dați, ne-am dat toți banii de pe noi, de pentru oamenii ăștia, de efectiv, na, mai trebuie și un pic de mâncărică, mai trebuie, da, mă rog, facem din toate câte puțin. Fetele astea două și și ele să fumeze o țigară și lasă. S-a lăsat un concept, ele se pare că se fac așa inabordabile. Deci, nepoliticos, mai bine spune o serios, Da. Și ce e funny e că e și un domn în partea stângă care nu are legătură cu bandul, dar s-a alăturat. A sosit momentul să ne plimbăm cu mașinile clasice. Este un Ford, din câte văd, mașinuța. Sunt Ford de ce año? Ford de 1948. Ford de lux. 48? Sí. Con ¿De motor qué? original V8. V8 motor original? E cu motor original din 1948, vă dați seama? Opa! Mamma mia! E automatico? No, mecánico. Manual. Manual, ok. Oi, oi, oi. Ah! Avem și claxon. Ce fac fetele, cum vă simțiți? Foarte bine. Vă place cu decapotabilă? Da, super. Visul meu. Visul lui mami asta O este. mașină decapotabilă roz, ăsta e visul oricărei femei. Ai, porque llorar,
vida es un carnaval. Dar muzică n-avem, mă? Păi am oprit eu ca să putem să vorbim, ca să nu fie cu Păi copyright. dar avem muzică, vrem să ne distrăm. Am făcut și o pauză pe drum să ne putem bucura de un mic moment în liniște, pentru că e și foarte cald, sincer vă spun, la ora aceasta. Eu în continuare sunt fascinat de mașinuța asta, uitați-vă la ea. Vă dați seama de ce este Ford cu motor original. Ia să-i cer cu motorului nostru, poate să ne arate și interiorul motorului. Pero bueno, Wow! Este un motor original sí, el de original. Ford. Deci ăsta e motorul original de la Ford, uitați-vă la el cum arată. Este un motor diesel ori gasolina? Gasolina. Gasolina, no turbo, simple, No, sí. aspirat. Con carburator? Carburador. Să poți să folosești așa ceva după atâția ani și ani de zile, într-o condiție atât de bună, n-ai ce să-i reproșezi. Adică, sincer, fie vorba între noi, toată stima pentru oamenii ăștia care, vedeți, dacă n-au avut alte mașini, au învățat cum să le conserve pe astea pe care le aveau. Și aici, după cum se poate vedea, este locul în care vin miresele să-și facă poze. Și ia uite ce frumos e aici. Deci nici nu zici că mai ești în Havana, zici că ai ieșit din oraș și ai ajuns în altă zonă, ceva idilic, ceva exotic, ceva deosebit.